Bine ați venit la un nou interviu al proiectului Romanian Aviation and Defense. Astăzi avem ca invitați pe domnul dr. Florin Șerban, administratorul unic al firmei TerraSync, și pe domnul Viorel Manole, directorul executiv al Asociației 4000. Domnule Viorel Manole, vă mulțumesc că ați adus un nou și important om de afaceri din industria românească pentru a participa la proiectul Romanian Aviation and Defense și vreau să ne punctați câteva elemente care au dus la această inițiativă. În primul rând, mă bucur să fim din nou împreună, domnul Hedeșiu. De fiecare dată când ne întâlnim, cel puțin eu trăiesc impresia că nu ne-am întâlnit degeaba. Anul acesta, chiar dacă a fost un an dificil, din motive nu le mai repetăm, totuși industria de apărare în general și în particular 4000-ul a început să cânte pe o singură voce. Lucru care, uimitor, pe prietenii noștri i-a bucurat foarte tare, pe dușmanii nu-mi dau seama. Noi ne-am înmulțit, nu ne-am rărit. Adică, probabil că vocea aceasta a noastră este o voce destul de armonioasă. Am început să cântăm bine. Așa că dacă am plecat cu 50 de membri 4000, iată că în momentul de față suntem 60. Și important, nu atât numărul, cel puțin în zona asta de business a noastră, nu numărul, ci calitatea și competitivitatea. Deci, cam în zona aceasta se află răspunsul la întrebarea dumneavoastră legat de TerraSigna. TerraSigna este una din foarte puținele firme românești care activează în zona serviciilor spațiale. Și mă bucur și am dorit să fie astăzi cu noi, pentru că sunt convins că dacă am da un extemporal decidenților români în domeniul securitate, apărare, aerospațial, nu știu dacă găsim foarte mulți care să știe că România are asemenea capabilități și, mai mult ca sigur, și mai puțin care să știe că chiar sub nasul nostru avem o asemenea firmă condusă de un antreprenor cam pe modelul 4000, fost specialist de vârf în Ministerul Apărării Naționale, dar aceasta vă va spune dânsul. Deci, TerraSigna este unul din membrii de frunte din punct de vedere tehnologie ai 4000-ului, cu care 4000-ul și industria românească are cu adevărat șanse să intre în proiecte europene, euroatlantice, nu neapărat militare, dublă utilizare, pentru că o să vedeți din prezentarea domnului Florin Șerban cât sunt de competitivi și în câte domenii. Deci, este un membru 4000 cu care noi ne mândrim, este un membru recent al 4000-ului, cântă pe aceleași note cu noi, deci avem o muzică armonioasă. Suntem deja într-o ofensivă alături de domnul Florin Șerban și specialiștii dânsului în a promova anumite proiecte care considerăm noi că sunt și utile și de interes pentru Ministerul Apărării Naționale, dar nu numai. Și cam ăsta este răspunsul puțin mai pe larg la întrebarea dumneavoastră. Da, vă mulțumesc pentru acest lucru. Domnule dr. Florin Șerban, pe lângă background-ul dumneavoastră din zona Ministerului Apărării Naționale,
Am înțeles că în perioada 95-2026 ați avut activitate și în cadrul Agenției Spațiale Românești, ROSA, cum o cunoaștem noi, iar din 2007 până în prezent, deci mai bine de 14 ani, sunteți cel care a înființat și care coordonează firma TerraSigma. V-aș ruga să ne spuneți câteva cuvinte despre firma dumneavoastră, despre proiectele pe care le-ați desfășurat și în același timp, dacă vreți să ne arătați și câteva secvențe de pe site-ul firmei dumneavoastră. Bine ați venit! Bună ziua! Mulțumesc pentru invitație. Mulțumesc și domnului Manole pentru introducere. Vreau să încep cu câteva precizări. Sunt într-adevăr absolvent al Academiei Militare, inginer la vremea respectivă într-o grupă cu specializare în fizica laserelor. Am fost prima grupă care a avut repartiție în cercetare într-un laborator care lucra în vremea respectivă pentru Ministerul Apărării Naționale pe platforma Măgurele, în cadrul Institutului de Fizică și Tehnologie a Aparatelor cu Radiații. De acolo am învățat despre această meserie. A fost o tranziție de la ce făceam înainte, echipamente cu laser, telemetre cu laser pentru Ministerul Apărării Naționale, către această utilizare a datelor din satelit. Să încerc să... Când ați absolvit Academia Militară? 1988. Un an și jumătate la Măgurele. Bun, deci membru Patromil, iarăși nu știu dacă sunt mai nou, cred că avem vreo 4 ani, dar probabil asta este nou în comparație cu alți jucători din industria de apărare. Cu ce ne ocupăm la TerraSigna? În esență, luăm date de la orice satelit de observare a Pământului și încercăm să utilizăm, să extragem informații din acele date, spunem noi, pentru a avea o mai bună înțelegere a dinamicii unor fenomene legate de mediul înconjurător. Să fac o introducere, o primă parte. Pentru cei care vor viziona această înregistrare, sunt mai multe tipuri de sateliți. Probabil cei mai bine cunoscuți de toată lumea sunt cei de geostaționare, sateliții de comunicații și sateliții meteo, de la care avem zilnic prognozele meteo. Aflați pe orbite la aproximativ 36.000 de kilometri de fața Pământului. Mai jos, puțin, la 20.000 de kilometri, sunt sateliții spunem noi, de poziționare. În constelații de sateliți de poziționare. Cei care ne ajută să avem o estimare cât mai precisă a coordonatelor, punctelor în care ne aflăm sau altora. Cea mai cunoscută este evident cea americană, Navstar, GPS, dar există și Europa cu propria constelație, acum Galileo, GLONASS, rus, chinezii au constelație proprie. Mult mai aproape de suprafața Pământului, cu orbite între 500 și 800 de kilometri, să spunem, orbite circumpolare, sunt acești sateliți de observare a Pământului. Se pot clasifica după mai multe criterii. Primul, probabil cel mai important, este după tipul de senzor pe care îl poartă la bordul acestuia. Din nou, cei mai cunoscuți sunt senzorii optici, electro-optici, spunem noi, ale căror imagini sunt cunoscute astăzi tuturor utilizatorilor cu o conexiune la internet datorită Google Maps, Google Earth. Diferența este că, față de ce vedem în aceste aplicații, este că acești senzori
pot înregistra și înregistrează mult mai multe benzi spectrale. Deci, pe lângă cele din vizibil, ale căror imagini, ele suntem toți familiari, se înregistrează și în infraroșu, mai multe benzi de infraroșu, inclusiv există sateliți care au senzori care măsoară cantitatea de căldură, să spunem, radiația de infraroșu în benzile termale ale spectrului. Bineînțeles, ei se mai pot clasifica acești sateliți după rezoluția spațială, să spunem, a pixelului, cât de clar este o înregistrare la sol. Și aici vorbim de zeci de metri până la submetrice, zeci de centimetri. Deci sateliți civili. Vorbim aici doar de sateliți civili. Înregistrări la care noi avem acces, fie datorită faptului că ele sunt subvenționate, sunt în domeniul public și pot fi descărcate, fie că vorbim despre furnizori comerciali care, contra unui cost, poți achiziționa aceste înregistrări. Înregistrări oriunde în lume. Puteți să ne prezentați câteva imagini în acest sens? Și după aceea să ducem discuția spre zona serviciilor pe care le puteți oferi firmelor românești? Dacă găsesc ceva imagini, chiar și acum pe ecran este o imagine, e o combinație de benzi, să spunem, în infraroșu, pentru că avantajul este că poți să combini întotdeauna astfel încât să evidențiezi diverse, cum spuneam, fenomene la sol. Dar aș vrea să mai adaug un lucru, pentru că la prima categorie de senzori acești electro-optici, o a doua categorie o reprezintă senzorii activi, radar. Sunt sateliți la bordul cărora există senzori care emit un impuls și măsoară ce se mai întoarce la bordul satelitului. De interacția cu țintele la sol. Ei bine, aici sunt două categorii de aplicații. Pentru probabil cea mai interesantă pe care o utilizăm noi, nu suntem atât de interesați de cât de puternic mai este semnalul în care se întoarce la satelit. Ne preocupă faza acestuia, astfel încât la treceri succesive deasupra celorlalți zone, putem, cum spuneam, de pe orbite aflate la câteva sute de kilometri de suprafața Pământului, să măsurăm cu o precizie milimetrică cum se deplasează Pământul. Aplicații pentru alocări de teren, monitorizare de infrastructură critică, baraje, diguri, clădiri, localități. O să ajung să fac și o prezentare cu această aplicație. O singură mențiune aș vrea să mai fac. Cred că de când a început această înregistrare a discuției noastre, zonele în care ne aflăm fiecare dintre noi au fost înregistrate de câteva ori, fotografiate din satelit. Înregistrări la care avem acces. Este o cantitate uriașă de date disponibilă față de acum 30 de ani, când am intrat în meseria aceasta și erau 2 sateliți de observare a Pământului cu utilizare civilă. Astăzi sunt sute de senzori din aceștia care înregistrează înregistrări la care, cum spuneam, avem acces. Adevărata încercare pentru noi nu este atât disponibilitatea datelor să avem acces la acestea, pentru că avem acces la ele, ci capacitatea de a le prelucra, de a extrage informație utilă din acestea. Deci pentru ca această informație să fie de interes pentru partenerii dumneavoastră, pentru clienții dumneavoastră. Exact. Deci aceasta aplicații antitero. Aplicații antitero. Mai puțin. Vă rog să nu duceți discuția spre zona viitoarelor teorii ale conspirației. Bun. Ce aș putea să vă prezint? Cred că prima aplicație care am început nu a fost una chiar atât de comercială, dar cred că în discuția pregătitoare acestui interviu m-ați întrebat. O să mă refer la o aplicație, un software educațional pe care l-am dezvoltat eu personal înainte de a avea această activitate. Am fost, nu este probabil clar din
rezumatul pe scurt al carierei mele, am fost și colaborator angajat al Agenției Spațiale Europene, perioada în care am inițiat dezvoltarea acestui software, acestei aplicații educaționale, care este destinată în primă instanță copiilor de școală generală, noi upper level secondary school studenți. Liceu, scuzați, copiilor de liceu, dar și studenților din primii ani de facultate, de la facultățile tehnice. Scopul acestuia este de a-i iniția în tainele, să spunem, a acestor utilizări de date din satelit. Cum să faci de unde să descarci imagini, cum să faci niște prelucrări, îmbunătățiri de contrast, astfel încât să ajungi cu astfel din datele de intrare, să ajungi la sfârșit la un produs interesant, să spunem, pentru cineva. Avem în momentul acesta utilizatori, sunt globali, utilizatorii sunt peste tot, dar în principal în țările europene, în primul rând membri ale Agenției Spațiale Europene. Probabil știți, este o diferență între membru al Uniunii Europene și membru al Agenției Spațiale Europene. De exemplu, Marea Britanie este în continuare membru. Agenția Spațială Europeană, la fel, Elveția, Norvegia, țări care nu sunt și membre în Uniunea Europeană. Deci este un alt sprijinul profesorilor, în principal de geografie, dar nu numai, cu care să-i ajute pe copii să aibă o înțelegere a acestor tehnologii. Aceasta e. Aplicația poate fi descărcată, este open source, este susținută de Agenția Spațială Europeană, este cel mai mare client al nostru, probabil o treime din cifra noastră de afaceri vine de acolo. Sta pe lângă alți clienți, pentru că nu am menționat, care sunt în general autorități publice, instituții financiare internaționale. Unul din clienții noștri importanți este Banca Interamericană de Dezvoltare. România nu este membru acolo, dar expertiza noastră este extrem de foarte solicitată pentru proiectele mari de infrastructură. Când sunt acordate împrumuturi statelor din America de Sud, că acolo este, că aici puteți vedea și o experiență noastră, un proiect de care avem mai multe în zona respectivă, care suntem foarte mândri. În Bolivia, colegii noștri au fost altiplanul la peste 4.000 de metri altitudine, inclusiv pentru măsurători interim, pentru a verifica observațiile noastre din satelit cu identificarea fenomenelor la sol. Iar studiul prezentat de noi este referință în momentul acesta pentru Banca Interamericană de Dezvoltare, inclusiv pentru autoritățile boliviene, în care am reușit să identificăm din satelit cum se reduce de la an cantitatea de apă disponibilă pentru populația aflată la acele altitudini și ce măsuri ar trebui luate pentru a relaxa, să spunem, această deteriorare a situației. Să înțeleg că Ministerul Transporturilor ar fi unul din clienții dumneavoastră pentru a verifica evoluția investițiilor de infrastructură rutieră și cale ferată? Ar putea fi, nu este în acest moment. Avem ministere ale transporturilor sau structuri similare în alte țări sud-americane, clienții noștri. În România nu încă, dar fără îndoială, unul din clienții potențiali ar putea fi o companie de autostrăzi, de drumuri, pentru, sunt mai multe etape. Una din etape este momentul în care se elaborează acel studiu de fezabilitate prin care se analizează cea mai potrivită și se alege cea mai potrivită zonă pentru un viitor proiect. Pentru că această tehnologie îți permite să observi, era chiar pe prima pagina noastră, îți permite să observi acele zone, le numim noi vulnerabile, cu vulnerabilități. Aici cred că avem
proiect în care am măsurat. Cam așa arată o hartă. Ce vedeți în partea de jos este o monitorizare doar pe București. Este un zoom al Palatului Parlamentului, cea mai stabilă clădire din București, fără îndoială. Nu vedeți puncte cu roșu aici, sunt împrejurime. Deci, în fața pieții și Palatul Parlamentului. Deci noi avem calculate aceste puncte, le spunem noi, în tasare, la nivelul întregii țări. Avem în momentul acesta capacitatea de a prelucra simultan la nivelul întregii țări și putem să actualizăm aceste date oricât de des este nevoie. Cum spuneam, un prim moment este atunci când îți dorești să faci un studiu de dizabilitate ca să vezi cât de stabilă, cât de vulnerabilă este o anumită zonă și să furnizăm informații pentru cei care fac studiile geotehnice, astfel încât să le indici punctele în care să meargă și să investigheze suplimentar. Noi nu facem afirmații ferme, încât să spunem că acolo există un motiv de îngrijorare, semnalăm doar acele puncte care ar putea să reprezinte locuri unde să investighezi suplimentar. Pentru că dacă anumite puncte, noi facem monitorizarea aceasta pe foarte mulți ani și dacă anumite puncte sunt stabile, o perioadă foarte mare, 5-10 ani, este puțin probabil să se întâmple ceva într-o perioadă scurtă de timp. Dar dacă există fenomene de tasări active, deplasări, elastice, despre acestea vorbim, nu plastice, pentru că atunci le putem vedea și potrivit, atunci e necesar să investighezi suplimentar. Și ca să închid, a doua componentă este după închiderea unui proiect pentru monitorizarea unei infrastructuri de exploatare. Autostradă, știm că sunt și subiecte de presă cu astfel de locuri unde există motive de îngrijorare semnalate, vizibile în anumite locuri. Toate aceste fenomene pot fi observate extrem de precis din monitorizarea satelitară. Pe această imagine, suitele acelea de puncte albastre, galbene, arată dacă nivelul solului, bineînțeles la nivel de milimetri pe un an de zile, scade sau crește. Vreau să vă spun, v-a afectat cumva campania de acum câteva luni privind articolele care se referau la cu titluri gen Bucureștiul se scufundă sau mai știu eu ce, mie mi s-a... Deloc, dimpotrivă. E un instrument de vizibilitate. De fapt, interesant a fost că și în momentul în care am avut prima dată când am prezentat acest produs, acum mai mulți ani, am fost subiectul unei campanii de presă. Nu ne-am dorit-o la momentul respectiv, dar am apărut în presa occidentală pentru ca să pot să prelucrez astfel de informații, există o procedură de certificare, să spunem. Toate instrumentele de prelucrare a datelor sunt dezvoltate de noi, in-house. Și absolut tot software-ul este dezvoltat de specialiștii noștri. Și există o procedură de certificare astfel încât care să garanteze că rezultatele pe care le prezint sunt corecte. Și singura autoritate de certificare este Agenția Spațială Germană. La momentul respectiv am trecut prin această procedură, a durat aproape 3 ani și pe pagina Agenției Spațiale Europene a apărut o știre despre faptul că o firmă din România a obținut această certificare. Știrea a fost preluată și de presa noastră și am fost invitați la un post de televiziune. La o oră de maximă audiență am dat un interviu similar cu cel de acum, mai scurt, în care cred că în câteva rânduri am repetat faptul că Palatul Parlamentului este cea mai stabilă structură din București, fără îndoială, nu este niciun motiv de îngrijorare. Ei bine, la o oră de vârf, pe portiera postului de televiziune de știri, era menționat Palatul Parlamentului se scufundă. Da, am văzut că pe site-ul dumneavoastră apar asemenea imagini cu diferite localități din Există, într-adevăr. Și Bucureștiul are propriile zone în care, spunem, există motive de investigații suplimentare. Mă rog, de multe clădiri se știu, nu e un secret. Dar există și alte zone, nu doar în București, în toată țara. Așa cum spuneam, noi monitorizăm, avem capacitatea de a monitoriza suprafețe foarte întinse și
facem în momentul acesta analiza la nivelul întregii țări. Da, am primit semnale, telefoane, mesaje, după aceea campanii de presă de control din mai multe localități. Sperăm să avem și un dialog după această campanie de presă cu mai mulți potențiali clienți. Sperăm să și reușim să venim în sprijinul acestora cu soluțiile noastre. În zona de afaceri, dacă vreți să mai... Am văzut că cifrele noastre de afaceri depășesc cu lejeritate 1.000.000 de euro. Am văzut că de curând, relativ de curând, v-ați mărit de vreo 10 ori și capitalul social. Bănuiesc că în speranța de a dezvolta parteneriate cu administrația publică și cu alți partenerii români. În schimb, nu v-am observat pe SEAP. Cred că aici asta arată pe undeva indirect și interesul autorităților, dar cred că dacă s-ar cunoaște mai bine specificul dumneavoastră din partea potențialilor clienți, produsele dumneavoastră vor fi și mai bine valorificate. Suntem în SEAP, dar adevărul este că în acest moment cifra noastră de afaceri este preponderent, aproape toată din clienți externi. Cum am spus și mai devreme, agenții spațiale, NASA este un alt client al nostru, Agenția Spațială Germană. Deci sunt externe. Ne dorim și în România, mai ales în nou context acum în care se călătorește mai greu, încercăm să oferim o expertiză care a fost validată. Firma, așa cum ați remarcat și dumneavoastră, este un brand la nivel internațional. Suntem cunoscuți și solicitați pentru a furniza servicii de expertiză pe care o avem. Da, vorbind de nivel internațional, am observat că aveți și un ambasador de firmă. Care... Da, domnul Prunariu este un prieten vechi al nostru. Mă rog, ne cunoaștem de mulți ani. Are și o pagină pe site, nu? Parcă. Da. La prezentarea companiei. Da, este într-adevăr. Dacă îmi dați voie și mie, domnul Ghedeșinu. Vă rog. TerraSigna este un alt exemplu pe care, știți, noi l-am abordat în întâlnirile anterioare. Deci este un munte de competență și de competitivitate recunoscut de americani, de germani, de britanici, de japonezi, dar în România nimeni nu stă de vorbă cu dânsii, cu toate că serviciile pe care le oferă sunt servicii de cea mai înaltă calitate și acuratețe și oricum, chiar dacă la prima vedere par scumpe, la prima vedere, am putea să evităm tot felul de neajunsuri și costuri cu aceste șosele și aceste autostrăzi, cu baraje, cu cartiere de locuințe pe care dânsii le-ar putea adresa și rezolva imediat. Și totuși sunt frecventabili de către străini. Aici este problema și asta este un obiectiv al patronilului și eu cred ar trebui să fie al tuturor decidenților acum la început de mandat parlamentar. Avem în țară asemenea talente și asemenea valori. Haideți să le vedem care sunt și haide întâi să stăm de vorbă cu ei înainte de a ne duce în străinătate și să vorbim cu cei de acolo. Perfect de acord și iarăși am apreciat abilitatea de a pune punctul pe I. Cred că sunteți economist, dar cred că și dreptul v-ar fi fost mănușă. Dar, în primul rând, este una din atribuțiile Asociației Patromil de a-și promova membrii și de a arăta oportunitățile pentru activitatea economică și nu numai din țara noastră.
Am observat că aveți o productivitate, una dintre cele mai bune productivități ale angajaților. Dacă puteți să ne spuneți câteva despre echipa dumneavoastră de specialiști. Tot din zona Academiei Militare? Nu, cred că nu. Nu, sunt matematicieni, în primul rând fizicieni, geografi și o echipă programatori, echipă multidisciplinară care are geodezi, capacitatea de a aborda aceste subiecte. Am din toate domeniile, geofizicieni. Am înțeles că 2018 și 2019 a reprezentat un vârf în activitatea echipei, vorbind numeric. Da, interesant este că, apropo de vizibilitatea noastră, a apărut, dacă căutați pe internet, nu l-am acum la îndemână rapid, dar a fost și un studiu acum câteva luni, făcut de o revistă prestigioasă de peste ocean, MarketWatch, a domeniului nostru, doar o parte din domeniul nostru, aceasta a utilizării tehnologiilor radar, despre care vorbeam, stabilitatea terenului, se numește interferometrie radar, tehnologie INSAR, și TerraSigna a fost inclusă într-un club select al firmelor, căror activitate a fost analizată pe perioada aceasta de criză a ultimelor luni și în ce fel am fost afectați. A trebuit să răspundem și noi acolo un interviu și la sfârșit s-a prezentat un material. El e disponibil pe contra cost, în care TerraSigna, cum spuneam, este inclus alături de jucători mari în domeniu. A fost pentru noi una din multele recunoașteri internaționale a capabilităților noastre. Aveți competitori în România? Nu la nivelul acesta. Sunt firme care, dacă ne putem spune competitori, care încearcă să valorifice o expertiză din străinătate, deci nu dezvoltată local. Suntem singura firmă cu capacități locale, deci când ne-am dezvoltat in-house. Și vreau să mai fac o completare la ce a spus Manole. Serviciile noastre, afirmația că sunt scumpe, noi spunem că nu sunt scumpe, dimpotrivă sunt foarte ieftine. Depinde care este referința, cu ce te compari. Pentru că dacă îți propui să faci, cum am spus mai devreme, o monitorizare la nivelul întregii țări, ți-ar trebui sute de mii de oameni ca să facă aceste determinări, aceste măsurători prin metode clasice. Mai mult, ar trebui să iei acolo la fiecare 5 zile perioada de revizitare care trece satelitul, la care noi avem din nou câte o determinare, câte o măsurătoare, ceea ce este imposibil, practic, să faci. Deci această înțelegere la nivelul unor suprafețe foarte mari și o perioadă de revizitare fabuloasă este nu greu, imposibil de replicat prin metodele clasice. Dificil de comparat, pentru că este o altă tehnologie, alte abordări și, cum spunem, această disponibilitate a datelor în ultima perioadă, în ultimii ani, duce la această schimbare de paradigmă, practic, față de metodele care există, vor exista în continuare, ne ajută și pe noi pentru calibrarea modelelor pe care le dezvoltăm, pentru validarea ulterioară, dar e o trecere, spunem, la neapărat o altă lume, în care aceste tehnologii sunt parte din viața noastră. A doua completare, autoritățile noastre sunt la curent, dar există probabil o inerție. Știm, noi avem un dialog cu toate ministerele care ar putea beneficia de ceea ce oferim noi. Acum câțiva ani, 4 ani, cred, noi am fost la originea am furnizat acele alerte de monitorizarea despăduririlor. Client Ministerul Apelor și Pădurilor la vremea respectivă. Și un proiect extrem cu vizibilitate la vremea aia, extrem de plăcut de comunitatea publică. Există un dialog, doar că e mai dificil la noi decât în alte locuri de a valorifica o astfel de expertiză. Dar se poate, nu e imposibil. Produsele dumneavoastră care conțin un nivel înalt de
inovație, tehnologie, imaginație profesionistă, ar trebui să-și găsească o compatibilitate cât mai bună cu nivelul celor care activează în economia românească. Vă dați seama că la nivel de administrație un asemenea produs ar putea crea, după părerea mea, o îngrijorare falsă a scăderii numărului celor din administrație, a celor entități care se ocupă de anumite zone. Activitatea firmei dumneavoastră conține și programe de training, de pregătire, de specialitate, tocmai pentru a se înțelege cât mai bine produsele noastre? Avem și așa ceva și chiar am făcut-o în mai multe rânduri. Putem furniza și astfel de soluții. Avem, de fapt, multiple paliere și cu autorități publice și cu copii din liceu, periodic vin la noi, mai greu în ultima perioadă datorită restricțiilor, dar avem și astfel de activități în care încercăm să promovăm posibilitățile pe care le oferă acest domeniu, pentru că sunt fabuloase. Domnule Florin Șerban, dacă puteți să ne spuneți câteva concluzii ale dumneavoastră legate de 2020, cum v-a influențat activitatea și care ar fi țintele dumneavoastră pentru anul următor? Ne-a influențat probabil la fel ca pe toate firmele, pentru că ne-a obligat să ne reașezăm ca personal și să învățăm să lucrăm de acasă. Activitatea noastră se pretează pentru telemuncă, dar sunt probleme, probabil bine știți, specifice acestei activități. Interacția socială nu mai există, scade comunicarea, se ușurează comunicarea și atunci trebuie să regândești mai multe procese, astfel încât să răspunzi așteptărilor clienților. Clienții, nu știu sau nu sunt interesați de aceste lucruri. Și e o presiune suplimentară și acasă, fiecare dintre noi, a ne adapta. Colegi care acasă, părinții sunt conectați, copiii și ei, un vacarm informațional și e diferit față de înainte. În paralel și aș vrea să mai vorbesc despre un proiect foarte, foarte drag nouă și în care am interacționat în ultima perioadă aproape cu 4.000 și personal cu domnul Manole. Noi am dezvoltat și dezvoltăm și infrastructură hardware. Până acum am vorbit doar despre o capacitate de a prelucra și de a extrage informații din date, din satelit. Deci mai mult o componentă digitală, software, de analiză informatică. Dar, acum 7 sau 8 ani, la momentul respectiv, valabil și astăzi, datele acestea, în special cele de înaltă rezoluție din satelit ale furnizorilor comerciali, sunt nu cele mai ieftine de multe ori. Clienți contează fiecare ban. Și atunci, ca să ne adaptăm și la nevoile unor clienți care nu aveau bugete la fel de generoase, ne-am propus să ne dezvoltăm un sistem radar la sol, similar cu cel aflat pe sateliții de observare a Pământului. Un sistem radar cu apertură sintetică. Aveți ceva pe site? Trebuie să avem ceva. Nu știu dacă este actualizat site-ul nostru cu așa ceva. Dar cred că avem ceva și despre aceasta. Nu este atât de fabulos cu antenele acestea de aici, dar există, deci expertiza pe care o avem, acum putem dezvolta sisteme în bandă C, centimetrice, 5 cm și bandă X, 3 cm. Ei bine, și această expertiză pe care am dezvoltat-o a devenit interesantă, ca să spun așa, pentru Agenția Spațială Europeană, care ne-a contractat acum 2 ani ca să dezvoltăm un sistem la sol. Aplicația este civilă pentru a monitoriza agricultura. Agenția Spațială Europeană își propune să lanseze
un nou satelit, se numește Companion, un satelit radar existent, și cu cei 2 sateliți pe orbită, simultan, într-o configurație care urmează să se decidă, să poată să facă tomografie. Modelul unui tomograf medical, la fel că mergi și faci o analiză de tomografie, vor să facă de pe orbite satelitare tomografie pentru culturile agricole, astfel încât să aibă o înțelegere foarte bună a modului cum se dezvoltă acestea. Ei bine, TerraSigna, împreună cu o altă firmă europeană, sunt singurele 2 firme care au fost contractate de Agenția Spațială Europeană pentru a dezvolta aceste sisteme care să ajute Agenția Spațială Europeană, când se va termina proiectul, în modul de a alege parametrii configurației acestei viitorilor sateliți. Și sistemul acesta este operațional. Domnul Manole ne-a făcut onoarea și ne-a vizitat acum câteva săptămâni la o prezentare pe care am făcut-o unor experți la nivelul Ministerului Apărării Naționale. O colaborare foarte bună pe care o avem cu Universitatea de Științe Agricole. Instalația se află în una din infrastructurile pe care le gestionează această universitate, unde ni s-a permis și putem să urmărim dezvoltarea culturilor, cum spuneam, porumb. În momentul acesta facem porumb și grâu. E bine, această expertiză noastră poate fi foarte ușor, poate fi translatată în proiecte de interes pentru Ministerul Apărării Naționale, în a instala astfel de sisteme, să spunem, UAV-uri sau în alte locuri și a urmări obiective de interes militar. Suntem în acest moment într-un dialog prin intermediul 4000 cu structurile din Ministerul Apărării Naționale și sperăm să convingem să fim susținuți în acest demers de a valorifica o expertiză locală. Nu trebuie să mai aduc argumente de ce este important, cred, să avem și expertiză locală pe lângă a achiziționa și aceea important tehnică din afară. O a doua inițiativă pe care o avem în acest moment și nou 4000 ne sprijină. Suntem, datorită vizibilității noastre și a parteneriatelor pe care le-am avut în timp la nivel european, suntem invitați în momentul acesta într-un dialog, un actor mare în zona de aerospace și defense, probabil cel mai mare, top 2 european, pentru a fi parte într-un viitor proiect de exploatare a potențialului tuturor datelor acestea care sunt în acest moment disponibile. Expertiza noastră ar trebui să fie în zona geografică, regională, aici, Marea Neagră, unde iarăși noi am avut foarte multe proiecte de-a lungul timpului. Sperăm și în acest demers să avem un suport pozitiv de la Ministerul Apărării Naționale, să fim susținuți, să avem și noi, spune și domnul Manole, un steguleț acolo pe hartă cu firme românești care contribuie la dezvoltarea tehnologică europeană de data aceasta. Cu siguranță. Am impresia că zona asta, anul ăsta și pandemia care a bulversat multe economii, totuși vă oferă o oportunitate pentru firmele românești care își desfășoară activitatea pe bază de rețele la nivel național să vă utilizeze produsele, astfel încât să-și poată monitoriza mai bine dezvoltarea rețelelor și modul în care acestea funcționează. Sau mă înșel? Nu neapărat. Spuneam, există. Important este să identificăm exact unde pot serviciile noastre să contribuie, să adauge valoare. Noi știm, există și o reticență, să spunem, de a implementa. Am dat mai devreme exemplul cu pădurile. Știți foarte bine că este un subiect extrem de sensibil la noi. Practic, mai toate soluțiile noastre care îți permit o înțelegere a ce se întâmplă
aproape în timp real de acolo din satelit, generează și o anxietate. Îi spunem în perspectiva multor potențiali clienți. Nu spun că nu-și doresc, doar că e probabil mai dificil să ai o înțelegere a ceea ce va determina pe termen lung. Și am avut, eu un exemplu acum pe ecran, cu centrala de la Cernavodă, pe care am monitorizat-o în câteva rânduri în cadrul unor proiecte ale noastre. Din nou, obiectiv, nu e niciun motiv de îngrijorare, extrem de stabil. Dar de câte ori am prezentat rezultate despre această infrastructură, întotdeauna una sau mai multe întrebări au fost: cine ți-a dat voie să fotografiezi centrala? Acolo nici fotogrametria aeriană nu se face. Unul din marile avantaje ale acestor tehnologii satelitare este că îți permiți să fotografiezi, să iei, oricum ele se activează, oriunde. Putem să oferim servicii și pe Kremlin, Pentagon sau în Fâșia Gaza. Să dau un exemplu. Absolut peste tot pot fi furnizate produse de ale noastre. Și nu ai nevoie de niciun fel de aprobare, datele sunt disponibile, sunt diverse locuri în care pot fi descărcate. În momentul acesta există un hub unde pot fi descărcate și în țară, la Agenția Spațială Română, doar pentru regiunea noastră. Dar global, bineînțeles că ele se găsesc la diversi furnizori de date. Deci, cum spuneam, nu e o dificultate neapărat de a comunica, mai degrabă în a găsi acele metode de a utiliza informația pe care o oferim noi. Valoarea produselor noastre este indiscutabilă, dar vreau să evit modestia și bunul simț de care dați dovadă și să-l mai rog pe domnul Viorel Manole în încheiere să puncteze perspectivele cooperării Patromil cu firma noastră. Da, o iau acum și ca un drept la replică pentru domnul Florin Șerban când am spus de prețuri. De fapt, a fost o provocare pe care i-am întins-o, pentru că dânsul, precum ați văzut în acest prim interviu, care sper să se transforme într-un serial. Îmi cer scuze, închideți, vă rog frumos, poza cu centrala ca să nu fim acuzați că am făcut o poză de acolo. Nu, glumesc, bineînțeles. Și închideți și share-ul, vă rog. În regulă. Deci a fost o provocare pentru că domnia sa, întotdeauna, ca un doctor în fizică, în laser, în ăsta, de multe ori se duce către zona tehnică, ori nu și pasiune. Asta consider eu că era scopul principal al întâlnirii noastre de astăzi și al proiectului pe care dumneavoastră îl faceți, RoAND. Noi ne adresăm mai puțin către zona tehnică profundă, cât mai mult pe partea de decizie, de management, de leadership, ceea ce, slavă Domnului, TerraSigna arată, adică dă dovadă de multă, dar nu neapărat întotdeauna o arată. Deci, eu am fost extrem de plăcut surprins când m-am implicat mai mult la invitația echipei, pentru că acolo este o echipă, nu e numai domnul Florin Șerban. Deci am fost extrem de plăcut surprins, aș zice excitat. De asta am și început să-mi folosesc din ce în ce mai mult din timpul meu, mult puțin, în a-i ajuta să se promoveze sau, mă rog, să se facă cunoscuți aici unde eu personal, noi și dumneavoastră, domnul Hedeșiu, știm foarte bine că există nevoia. Ori eu mi-aduc aminte când am participat în echipa de implementare în cadrul Ministerului Apărării Naționale în 1997-98 a Sistemului Integrat de Management al Achizițiilor, vestitele instrucțiuni I-1000, care de fapt au fost o prelucrare adaptată a sistemului din Statele Unite.
cel mai important lucru într-un program, într-un planificare, este să existe nevoia. Există nevoia de servicii și de colaborări cu o firmă precum TerraSigna într-o grămadă de domenii în România. Deci ați văzut, facem tomografie a terenului pentru agricultură. Nu mai vorbim de cadastrare și avem o grămadă de probleme cu cadastru. Nu mai vorbim de infrastructura mare și avem probleme fără de sfârșit. Avem problemele astea ale noastre din zona securității și apărării. Este evident. Deci, punctul cel mai tare pe care domnul Florin Șerban de data asta a știut să punteze, dar de data asta, este că soluțiile și oferta lui TerraSigna se bazează pe soluții proprii in-house. Știți că noi întotdeauna când vorbim românești. de IT, hai să spunem, românești. Da, românești. Când vorbim de IT, de software, de mai știu eu ce, toată lumea spune, domne, dar nu mi-ai dat codul sursă. Păi nici nu ți-l dau. Păi aici nu se pune problema, domnule. Aici noi suntem firma aia mare străină pe care până acum oficialitățile noastre le-au tot vânat. Deci sunt extrem de bucuros că domnul Florin Șerban a acceptat. Dânsul este mai discret așa, dar mă bucur foarte tare că a venit astăzi pentru că este oarecum în familie. Suntem în familie. Eu sunt foarte mândru că am în 4.000 asemenea membri și vă spuneam, sper să fie începutul. Anul ăsta a fost un an greu, dar avem 4 ani, Doamne ajută, poate vor fi 4 ani de mai multă stabilitate și de mai multă viziune și dacă se va apela la noi pentru o consultație gratis, pentru o soluție gratis, totul gratis, probabil că vor putea fi evitate erori, care acum nu întotdeauna sunt evitate, și se vor folosi mult mai bine resursele financiare și umane. Tăcerea domnește asupra participanților. Da, cam asta este ceea ce pot eu să spun după o prezentare de asemenea nivel. Da, mulțumesc pentru invitație. Ce învățăm din ce povestește și domnul Manole acum, cred că am putea să reluăm anul viitor, la un moment dat, și o discuție mai tematică pe un anumit. Cred că ar fi utilă, chiar dacă domnul Manole încearcă să mă descurajeze. Cred că o anumită înțelegere a potențialului acestor tehnologii nu e chiar atât de rea. Și am putea discuta, de exemplu, doar despre aceste servicii pe care le oferim de monitorizare a stabilității. Vorbim de infrastructură critică sau altele alunecări la nivel național. Este un domeniu fabulos, cum spuneam, este un domeniu extrem de nou. Până acum câțiva ani nu era posibil, astăzi este posibil datorită disponibilității acestor date. Și cred că ar fi interesant de înțeles cum se întâmplă lucrul acesta. E fascinant pentru mulți. Cum se poate ca din satelit de acolo, cu o precizie milimetrică, la nivelul întregii țări, să ai o înțelegere atât de bună a acestor deplasări? Cum se întâmplă, dar mai ales cum poate fi valorificat. Bineînțeles, și acesta putem da și exemple de cum se valorifică, cum facem aceste lucruri în alte locuri. Putem organiza un seminar sub umbrela 4000 și prin sprijinul publicației noastre, fără probleme, în care să invităm în direct și să simțiți imediat pulsul celor care vă urmăresc. O idee foarte interesantă. Domnilor, vă mulțumesc foarte mult pentru aceste minute care au arătat potențialul firmei dumneavoastră și oportunitățile pentru administrația publică și firmele românești și să ne vedem la anul cu bine și sănătoși. Numai bine, vă mulțumesc! Mulțumesc și eu pentru invitație. Numai bine!